Mulți părinți își imaginează că trecerea de la grădiniță la școală este o trecere bruscă. În realitate, la clasa pregătitoare, lucrurile se întâmplă mult mai natural. Ziua copiilor este structurată în așa fel încât copiii să aibă parte de relaxare, joc și echilibru. Activitățile de învățare de aproximativ 40 de minute sunt alternate cu timp de recreere în care copiii se pot mișca, socializa și se pot reîncărca. În sala de clasă există și spații special amenajate pentru relaxare sau lectură, unde copiii pot lua o pauză liniștită atunci când au nevoie. La această vârstă, nu vorbim despre presiune sub nicio formă, note sau teme pentru acasă. Astfel, copiii fac trecerea de la grădiniță la școală, pas cu pas, într-un mediu plăcut și plin de iubire.